A fost un moment în care ai vrut să renunți? Anul trecut, în pandemie, am avut 5 luni de zile în care nu am vândut absolut nimic. La un moment dat chiar eram îngrijorat, panicat, dar asta m-a făcut să îmi schimb abordarea, să îmi schimb strategia și după aceea lucrurile au început să meargă mult mai bine. Când am început, repet, fără experiență, fără knowledge al pieței, fără experiență în vânzări măcar, a fost foarte challenging, foarte complicat și greu pentru mine în același timp, dar am avut noroc. Prima vânzare am făcut-o în 55 de zile, ceva mai rapid decât colegii mei sau decât se aștepta lumea și a fost o vânzare 200.000 de euro. La vremea respectivă mi se părea enorm, nu înțelegeam cum colegii mei vând proprietăți de 1.000.000 de euro. Mi se părea wow, fascinant și scary în același timp, dar a fost singura vânzare 200.000 de euro pe care am făcut-o, pentru că ulterior 95% din tranzacțiile mele sunt peste $1.000.000.